Bun venit pe un nou episod, de dată o să jucăm Granny partea 2. Hai să-i dăm drumul să jucăm. Să fie cu amândoi, cu băbăciunea și cu băbăciunul. Așa, să mergem. Așa, băbăciunul și băbăciune. Pun pauză. Hai să dăm drumul. Am avut puțin lag, de-aia am pus pauză. Așa. Mai am jucat înainte de episod să văd și eu treaba cu partea 2. Pe următoarea dată când o să filmăm, mâine mă refer, o să facem partea 3. Vine bunic. O să facem un joc 3. Jocul ăsta, dar partea 3. Unde urcam? Ce m-am speriat de ăsta, Bunelu, bine. Eu cred că am găsit o dată de aici. Nu e de aici, aici trebuie un manivel. Poți să te dai, te rog? Ce-i asta? Du, uita ce-a găsit. De unde aveți mă tu, Stazer? Cheia de la bunuiu. Mamă, eu îi dădău. Ce acolo? Puteți să lăsați în sugestii de comentarii ce vreți să vedeți pe acest canal. Mă, dar mă învârt. De unde e și o taser de ăla? Electroshock. Uitați. Două cu microunde. Poate ai copyright. Ce ha-ha? Mai zici odată ha-ha și domnul... Nu-ți dau eu tezi, că nu știu să-l... Uite de aici. Am găsit. Degeaba. De muzică că mă doare în curci. Că ori dau grenadă, ori. Parcă aveam manivela. Manivela. Nu știu. Cum? Uitați să nu ziceți că e manivelă. Asta zici că e manivelă. Jur. Că mie e și bune, nu? De unde mai cer de mine? Ba, mi-e infinit. Cred că jocul real nu e infinit, cred că. Bă-mi bubuie grenada aia să-l omoare de copil prost. De bunel. Grandpa. Mamă, îmi vine să înjur. Am crezut că bubuie direct, așa, nu că stă 2000 de...
Că vin cu taser și te omor. Ați auzit cum a făcut? Deci că și-a trezit șatra de copii. Pe unde urcam acolo sus să-mi iau și-o taser-ul? Uite pe aici. Du-te n-ai, mi-a pune în față, du-te n-ai din... Mori odată. Mi-apare în față, trebuie să și tip că nu mi se aude pe videoclip dacă nu țâp. Mi-apare și asta în față, în continuu. Uite și pe ăsta. Stă ca pe aici să mă mănânce pe mine. Pleacă! De ce n-ai? Pe unde eu? Pe unde eu? Aici. Unde e porcul ăla? Ia. Hai să ne încărcăm pistolul mereu. Păi ia, tătică, se pune ea cu noi, cu abonații mei. Abonații mei sunt cei mai tari. Dacă n-ați auzit că, nu știu, mai are probleme să nu se audă pe videoclip, abonații mei sunt cei mai tari din întreaga lume. Ce e asta? Ne urcăm pe scară. Că ți-am pușcat la un... Mai sunt pe aici? Cineva? Granny. E după cineva. Ce m-a speriat! Trebuie deschisă, că nu știu ce. Închide! Mamă, da! Mi-a intrat să pe mâine. Doamne, ce amuzat, mi-a intrat pe mine. M-am trezit. Hai să mergem să luăm arma, să putem să fim noi boși și nu bunicii ăștia. Noi suntem boși. Unde e? Oho, bravo! Ai pușcă, poți să iau și-o. Ia așa stipa pe telefon, Doamne! Doamne, ce nu fac eu pentru clipurile voastre astăzi, pentru abonații mei. Abonații mei sunt cei mai tari din această lume. Dacă te abonezi, ești cel mai tare și apasă și pe like să fii și mai tare. Nu mai pot. Hai să mergem să luăm și noi taser-ul.
Te urmă să luăm gloanțele. Ia, benzină! Ai benzină? Nu e benzină. Hai să luăm arma. Că poate găsim noi gloanțe. Să le luăm înaintea la alții. Unde găsesc gloanțe? Aici e să sar pe geam. Unde oare găsesc naibii gloanțe? Nu găsesc aici. Ia să vedem, poate e pe masa asta. Așa. Sau aici, parcă am găsit odată aici. Le-au luat, mă, le-au luat. L-au luat. A, uite-le. Ți l-am luat înaintea ta. Mi l-am luat înaintea ei. Buniela, uitați-o cum doarme. Nu mai... Mama, neta aia, nu trebuie să retragem apa de aici. O fi asta? Manetă? Nu mi se pare că e asta manetă. În viața mea asta nu e manetă. M-am zis că e... Chinichi. Ce? Mergem aici. Dacă vine cineva, îi dăm tase. Unde? Unde? Asta, eu zic că e manetă, dar nu e manetă. Urcăm pe scară. Și cum deschidem ușa asta? Uită! Poate noi tot căutăm manetă, da? Au picioare. Dar dacă e valvă de asta. Noi căutăm manetă. Dar dacă e de asta. Mamă, dar nu picioarele. Ce ai siu? Hai să vedem. Poate e de asta. Valvă. Nu e valvă. Ui, ce-o fi? Elicopter! Elicopter! Văd că apare acolo ceva de elicopter. Nu știu, hai rapid. Aici e elicopter. Apare ceva la elicopter. Putem să plecăm. Ce cu elicopterul dacă atunci? Ia pișoare, poate vine și acum. Unde e, mă, că vreau să-i dau și un shot de ăsta. Unde e Granny? Mort! Stai jos! Și bunier. Ce se aude? Cred că a intrat cineva înapoi. Pe aici trebuie să bagi ceva. Am văzut eu ceva roșu sus la etaj. Ce e siu? Dacă îți dau eu un ICU de ăsta, că mă țără toată viața în minte. Zici, numai ICU.
să schimb camera. Oh, gata cu ICU, că ne-am plictisit. Care? Și dăm la triangul? Am văzut eu nu știu ce chestie. Să-i dăm la asta, la monstru. Asta, dacă nici asta nu e bun, nu știu ce să mai. Dacă nici asta nu e bun, băgăm partea 3. Băgăm partea 3. Jucăm azi puțin din jocul 3. Nu am intrat. Cam așa în ochiul tău.